Și uite cine m-a răsplătit, fiți atenți, de pomul ăsta, când am făcut mini drumul ăsta, ca să zic așa, pe aici, ca să pot să urce așa încolo. Ăsta era undeva aici. Ăla, domne, că taie, că nu știu ce, eu l-am luat și l-am relocat. Păi și este singurul, acum, care, uite, îmi dă de-astea. Ca să vezi, uite. Vedeți? L-am așteptat să trăiască, mă ajută și eu să mănângem de prune.